E foarte mișto cum simți mușchii după ce mergi la o tură de pedalat cu bicicleta. E o senzație pe care nu ai în mașină. Ce miroși de pe bicicletă n-ai cum să miroși dintr-o mașină, din simplu motiv că nu ești încadrat într-o carcasă metalică. Fie că e vorba de insuportabilul eșapament de la mașini, de la taxiuri, fie că e vorba de mirosurile frumoase de primăvară, copaci care înfloresc, tei care urmează să înflorească și ei, sunt niște mirosuri pe care, din altă parte, n-ai cum să le experimentezi. Mai puțin de 2 săptămâni să plec în Marea Britanie, la un doctorat în Lancaster, un orășel undeva puțin mai la nord de Manchester. E un doctorat în sociologie, cicloturism, un domeniu destul de virgin la noi. Sunt sute de milioane de euro la nivel european care se scot din industria asta și cred că e un domeniu de viitor și merită studiat, zic eu. Obișnuiesc să fac poze și să filmez cu telefonul mobil de multe ori când sunt pe bicicletă. Îmi place să fotografiez, să filmez oameni care sunt la rândul lor pe bicicletă. Zic că fac un fel de etnografii vizuale cu bicicliști. Nokia Lumia 920 e chiar mișto din punctul ăsta de vedere pentru că are lentile Carl Zeiss și un stabilizator de imagine care permite să scot imagini foarte clare chiar dacă filmez sau fotografiez de pe bicicletă. Portocala Mecanică este o platformă online non-violentă și de inspirație olandeză, pe care am pornit-o în 2009, cam pe vremea asta, împreună cu 2 colegi ale mele și bune prietene, Ana și Sorina, și la vremea aia ne gândeam să facem o platformă unde să încurajăm pe cât mai mulți oameni să se dea pe bicicletă. Între timp, Portocala Mecanică a devenit, zic eu, o voce importantă în zona activismului biciclist. Cred că bicicleta poate să redea orașului caracterul de spațiu public care lipsește în clipa de față. De când a început industrializarea în anii 50, mașina a privatizat spațiul public al orașelor. Cred că bicicleta poate să redea cetățenilor spațiul public de care au nevoie. Bicicleta este o pată de culoare în griul asta al orașului București și mi se pare că bicicleta mă reprezintă și trebuie să exprime starea mea de spirit. Așa și Nokia Lumia 920 se pare un telefon cu personalitate, are niște culori foarte mișto și la carcasă și în meniu de navigare și te scoate în evidență în mod simplu.